Hai că avem treabă. Trebuie să mai spargem paletele. Toți cu purple flashlight, by the way. Navete spațiale. Yo, salutare oameni buni și bun, bine v-am regăsit la un nou episod din seria mea la Dead by Daylight România. Nu uitați să apăsați butonașul de like, să lăsați un comentariu și un subscribe, apăsând pe clopoțel pentru a vedea ce nou episoade din seriile voastre preferate. Mă bucur că primul meci din astea două pe care o să le filmăm în episodul de astăzi nu este pe RPD, pentru că altfel turbam, efectiv. Harta e insane, frate. O să fie o nebunie să joci pe ea cu alți killeri, nu cu Wesker. Albert Whiskas în acțiune, oh mă gă. By the way, puterea lui e super situațională, super situațională, efectiv. Gen, da, nu trebuie să abuzezi de ea, dacă abuzezi de ea o să pierzi meciurile ușor. Eu prefer să o folosesc o dată la început și după aia gata, M1 killer. Are câteva chestii, m-am obișnuit cu el, dar nu foarte mult. Încă trebuie să mai mă joc câteva zile. Și dacă sunteți noi pe canal și nu știți de ce sunt bandajat la mână, să știți că am avut o operație la mână de curând și de-aia trebuie să stau așa. Nu vă speriați, sunt ok. E totul ok. Hai să câștigăm și noi ambele meciuri astăzi, că vreau să-i dau și adept. Vreau să fac un episod special cu adept, dacă se poate. Oh, salut, Meg. N-ai voie să repare aici, by the way. Trebuie să spargem paletele, hai, please, please, please. Hai la palete, hai la palete, bro. What the fuck? Așa. Era greu. Puțin cam insane treaba asta. Hai să avem grijă de generatoare. Până la urmă, oh my god. Jesus Christ, sunt peste tot oamenii ăștia. O să-l omorâm pe ăsta repede, cred. Sau nu, hai să-l lăsăm în pace. La un overcharge aici. Se mai dăm o șansă. Mă, dar la totemii ăștia nu umblă deloc. Insane. Ce fuge Claudette. Ce rede. Bun. Mă, atâta timp cât nu joci pe RPD, e ok să folosești puterea mai des. Dar pe RPD n-ai cum, sunt coridoarele alea tâmpite. Și în primele zile de la DLC știți că ăștia fac în așa fel încât să piși mai des pe harta killerului. Deci e puțin cam insane. Cât să fân, n-ai cât să fân. A, până la urmă au dat generatorul. Era clar. N-aveai ce să faci, asta e. Hai, trecem cu a. Și Trigen mișto era aici. Ok, am pus ceva presiune pe ei, asta e cool. Aici văd că nu s-a mai umblat. Trebuie să avem grijă de generatorul din mijloc, totuși. Nu-i nimeni aici. Ok, de ok. Și nici aici nu se vede mare lucru. Da, nebunie totală, fraților. E fan de jucat killerul. Îmi place să-l joc. E nevoie de timp să se acomodeze lumea cu el. Să dai counter. Mie personal nu mi se pare greu să joci versus el. Deci sper să nu zică lumea că e overpowered, că nu e. Poți să-i dai counter. Așteptați o săptămână măcar, sau 5 zile, să dați match-uri cu el. Da, nu mă interesează degenatorul ăla. Deși aș putea să mă duc ca să-mi activez totemul. Da, e o idee. Că ea oricum nu o să se mai duc acolo și e important să-ți activezi totemul. Foarte random, ia uite. Ce faci, mec? Oh, am sărit geamul. Oh, nu. O să-i folosesc puterea doar ca să recuperez din distanță, atât. E bună. Mă folosesc de toate și de tricurile pe care le-am învățat cu el așa în ultima vreme.
Basement-ul, văd că e aici, dar nu o să-l duc în basement. N-are sens. Îl ducem aproape de generatoare. Exact. Că se repară aici ceva. Evident. Și aici, dacă nu mă înșel. Ba nu. Câte hucuri avem? 3. Mă, asta e bine. Oh, nu, nu pe tine vreau să dau hit. Chiar deloc. Doamne ferește, nu fac tunneling. Încerc de asemenea să găsesc cel mai bun build pe el. Că, nu știu, mi se pare un pic cam situațional, să știi. N-are map control. Lol, l-a dat de zid. Fain așa. Dacă l-a dat de zid. Perfect. Hai că merge bine meciul ăsta. Sper să vă placă, fraților. Și astăzi să fie o zi nebună. Nebună de tot. Mă enervează că nu umblă la toteme, frate. Nu știu de ce. Chiar nu umblă la toteme, e insane. Trebuie să-mi activeze totemele până acum. Nu le-au văzut, sunt sigur că nu le-au văzut. Dacă le vedeau, le activau. O, ce faci, Meg? Cu Spring Burst ăla, a? Sunt chiar în spatele tău. Eu zic să nu-l salvezi, așa. Oricum mă duceam după tine. Bun, ei au reparat fix unde vreau eu. M1 ca băieții grei. Pe RPD, Wesker e M1 killer. Clar. Știu că poți să-i dai puterea ca să sar paleta, dar e irrelevant, adică nu trebuie să-ți bați capul prea mult. Ce faci, tata? Te bagi la colț singur. God damn it, bro. Insane. Așa, aia zic. Știam eu că o să umble la toteme, că nu se pot abține. Și ăla la fel. La fix a picat asta. Hai. Uite-o pe Meg. Meg ușor, ce face aici? Ia-mă ușor, Meg ușor. Nu m-a ajutat prea mult. Aici. Ah, de fapt, da, ar putea să rămână infectat dacă e. În caz că scapă, nu știu. Ei, mai dă ceva de făcut, I guess. Nu am luat pe ăsta direct. Un pic de presiune pe ei, nu stric așa. Îmi place treaba asta. Și avem deja primul kill. Hai să-mi activez și al doilea totem. Și urmează și al treilea, sper. Ia. Nimic aici. Oh, am uitat de generatorul ăla. Și DC. Aha. Lasă, suferiți și voi puțin. Nu, se aude puțin generatorul ăla, că a umblat la el cineva. Ia, mă. Sunteți răniți majoritatea. Da, dar nu primesc informații, din păcate. Pe unde or fi ăștia? Să ascundă mine, fratele, e frică. Pisi, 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 pisi. Oh, salut. Cea mai mare greșeală. Niciodată nu trebuie să faci asta. Să-l aștepți pe Wesker la paletă. Nu e bine. A, uite că până la urmă cineva repara aici.
Ah, doar a infectat-o. Dar partea bună e că dacă o dai de perete acum, mi se pare că o iei din prima. Nu e greu să te ferești de Wesker. Ah, nu s-a pus. Ok. Aia zic. Toți sunt infectați, deci nu o să mai umble la generatoare, asta e cool. Hai să jucăm M1. Ce aproape a fost. Nu, Wesker, te faci singur nervos. Gata, știm și unde e ăla. Oh, salut. S-a mai dat un totem jos, pozea. Nu e aici, mă, asta? Dar unde, naibai? Unde a fugit? Am înțeles. Mă, păi, merge, să știi. Mi-a activat și totemul. Dacă tot. Îl las pe ăsta jos. Mai activez și generatorul cu Call of Brian și ce mai am eu, ca să fim siguri că nu se mai repare nimic. Și ăia sunt tot acolo, clar, 100%. Ia uite. Bum. Luat-o din prima. Rip. Hai să-mi dacă o luăm din prima. A, nu. N-aveam al doilea. Din păcate. Nope. Bine, Wesker, așa te vreau. Și acum o să zic, da, Wesker e super OP. Nu. Trebuie să mai jucăm cu el, fraților. Trebuie să avem multe meciuri cu el. Momentan am 9 sau 10 maxim. Și am avut 11 hook-uri. Am făcut slug la Rudet. Not bad. Aș vrea să câștigăm un meci și pe RPD totuși. Problema e să fac și adept cu el și de aia. E bun. Tot așa. Top. Revenim imediat cu cel de-al doilea meci. Și m-am întors lume cu cel de-al doilea meci. Nu-mi vine să cred, deci nu am picat pe RPD. Avem 3 lanterne în meciul ăsta, deci sunt sigur că o să fie un meci din ăla tryhard. Dar suntem pregătiți. Ia ce spawn de astea avem? Bun spawn. Bun de tot. Ia ce spawn ori fi luat ăștia. Încă l-aud că sare pe aici. Eu. O fi aproape băiatul? Na. Hit garantat sau sal? Asta e logica. Ia să folosesc puterea lui ca să mai recuperez în distanță. Mergi de 20 de minute incoming? E posibil. Ia uite.
Hai cu Call of Brian-ul ăla. Spargem paleta direct. Probabil. No, fake aici. Și e monokiller. Aia zic. Mai de o dată. Hai să ne asigură că avem forge, nu? Bun. Aici nu mă interesează. Și aici. Gata. Aia e tot. Gata lanterna deja? Curios. Stai să recuperez din distanță. Da, dar n-am vrut neapărat să îi dau așa virusul. Ebola. S-o crezi tu, prietene. Sunt români ăștia. Ce cu diacriticele la random? I'll see you dead. Nice try, though. Mamă, cred că are o asta foarte puternică. O lanternă foarte puternică. Mamă, cât de aproape a trecut pe lângă el. Și Dead Hard-o. Nu, de fapt off the record, dar restul asta. Îi dă chestii de făcut, e bine. Asta nu e cu ei. Ok. Îmi place ce văd. Nu vrea să renunțe la lanternă. Mor, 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 nu cred. Aoleu. Ei, aud, cred că sunt sus băieții. Nu? Așa pare. Ca altundeva unde să fie? Ah, sau aici. Tu mai acolo? Nu, nu ne pasă. Să fie sănătoși. Aici e mare dead zone. Oh! Hai, sar măcar.
A apucat să sară, mă. E rar să fie. Dă-i cu cuțâtul. Rupe-i fâșul. Da, e o chestie faină asta. Greu, greu, greu. Greu să-mi faci ceva aici. Ei, uite totem. Normal că se repară aici, evident. Bau. Așa. Triple, flashlight, blind, nu ne pasă. Hai și eu Call of Brian-ul ăla. Și să mai spargem și o paletă eventual. Uite, îți dau ceva de făcut. Zero jukes, continuăm cu zero jukurile. Prea târziu acum. Grijă la Hedon. Ăsta e în Dead Zone. Nici o șansă, ca de obicei, adică doar lanternele sunt bune și Hedon-ul. M-am dat eu voie, mă, să reparați ceva aici. Așa. Hai că avem treabă. Un body block, ceva eventual. Bine, să nu credeți că noi câștigăm acum că e Albert Wesker. No. Tot schema clasică. Tot schema clasică e asta. Cu forgen, trigen, etc. Vor meci de 20 de minute. Ia să distrugem noi asta. Hai să recuperez distanța. Efovitec sau, mă rog, ce-o fi și asta. Hai că ai Death Heart. Ai Death Heart? Toată lumea are Death Heart, de ce mă dezamăgești? Oh, shit. Of course. Too bad you won't make it much further. E departe ăla. By the way. Măcar le dă ceva de făcut, știi? Ăla e Jake, nu? Ce zici, mă, Jake, acolo? Vreau să-mi folosesc și eu puterea odată. Așa.
E bine că l-a dat în mașină. A, noi ne învârtim aici la roata norocului. Să știi. Târziu. Gata, primul kill deja. Mă, e bine. E foarte bine. Încă o dată moonwalk-ul e... Nu te ajută la nimic. Dăm și noi de tab-ul ăla? De ce nu vreți să dați voi de tab-ul ăla? No, n-aveam loc de gard-ul ăla. Hai că avem treabă. Trebuie să mai spargem paletele. Toți cu purple flashlight, by the way. Navete spațiale. Na. A avut medium, totuși. Ia, sunt curios dacă se duce în dulap. Na. Și ai că stă bine aici. Oh, nu. Doamne, niciun... Și n-am Lightborn. Chiar nu am Lightborn. Nu merită să-mi sacrific build-ul pentru Lightborn, sincer. Chiar nu merită. Oh, uite. Paleta aici de spart. Și avem și timp. Bun. Excelent. Na. Niciodată n-o să mă vedeți alergând după un survivor prea mult. Iar puterea lui Wesker o folosesc doar să-mi dea distanță un pic. Atât. Și nimic mai mult. Ar fi Caterinca să zică ăla la sfârșit camper. Lol. Chiar ar fi. Sincer. Ce bine că nu mai există chei cu abuzatul ăla de hatch. Să fi avut dreptate când am zis meci de 20 de minute, mă, cam simțeam eu. Cam simțeam eu că e meci de ăla. Ia, de curiozitate, hai. A. Sau așa. A, știu ce vrea să facă. Ba nu. Stai așa puțin. Știe chestia asta? Vezi că nu poți să dai head-on-ul. Dacă ai ciorile. Sau pur și simplu au renunțat. Pui mei. Mie-mi convine. E chiar ok. Oh, ce s-a întâmplat? Păi mai devreme erau navete spațiale, lanterne, zburau pe acolo. Pium, pium, pium.
Ia, rămâi și tu pe jos puțin. Putem să ajungem cu tine undeva? Da. E bine. Și-au băgat piciorul în el de meci. Like pentru acest episod. Dar Wesker e OP. Na. De câte ori mi-am folosit puterea în meciul ăsta? De două ori? Cam așa ceva. De două ori, nu mai mult. N-au vrut totuși să ajungă la meci de 20 de minute. Înțeleg. Argentina, hai că Argentina, dacă e. Domnule Andrei. Produc bani. Și eu. Vag ban. E de-al meu. Așa. Da, păi cred că ne vârtim până același grup de oameni. Așa, și tu? Erai tu român sau? Nu, asta nu era român. Da, deci doar trei, ei trei erau români. De pe Epic Games, probabil. Da. Well, GG, băieți. Dacă sunteți în comentarii. Ne auzim data viitoare, boys. Pa, pa.